Salutare și bun venit la un nou episod. Din păcate acesta nu este Sky SMP, cum cred că vă doresc. Ce pot să spun? Eu postez din 2 zile. Da, o dată la 2 zile postez. Și din păcate am avut un episod bun, destul de lung, pregătit pentru voi Sky SMP. Dar problema a fost că nu se aude nimic. Deci a trebuit să-l refacem și să facem din nou videoclipul, să-l editez. Am zis să mă țin de promisiune și să nu stau peste durată. Așa că m-am decis să fac cu altceva, dar în acest videoclip mai mult să discutăm. Voi da câteva spoilere, poate, timp ce mă joc. Acum nu o să mă joc, nu o să fiu concentrat, să mă joc la capacitatea mea maximă. Dacă nu mai am mai mult să discut. De-aia o să dau volumul destul de jos, mă. Sky SMP, pot să vă spun, este un SMP creat de 5 persoane. Iar căutăm și recrutăm mult mai mult, o să zic. Și dacă vreți să intrați, să vă pierdeți timpul, să vă mai distrați, ar fi foarte frumos. Membrii noi, după cum am văzut, am deja un comentariu cu un băiat care vrea să se alăture. Și m-am gândit că dacă vreți să intrați, o să vă dau adresa și o să... cum se numește? O să vă dau și server Discord care vom filma. Nu este serverul meu de Discord. Este ideea mea. Da, eu nu pot să zic că mă pricep foarte mult. Ideea a fost a mea. Mapa a fost al unui prieten. Serverul de Discord a fost altuia la alt prieten. Și mai avem un băiat care a decis să ne ajute de la început. A aflat. Am încercat să ne invităm mai mulți prieteni nu foarte apropiați sau apropiați, iar el a dorit să ne ajute, așa că nu o să ne mai joc și Roblox. Da. O să vă las username-ul în descriere. Mă joc toate jocurile, dar până la urmă să și încerc jocul. Dar pot să vă mai spun despre Sky SMP. Vă dau un spoiler. Voi deveni ceva important și iar voi avea o luptă grea în următorul episod. Eu îl am deja făcut, dar unele sunt mai multe părți din el pe care eu le adun, gen le bag unul cu altul și le editez. Dar în unele dintre ele nu mă aud și sunt unele care sunt destul de importante, au 6 minute sau chiar mai mult și eu nu mă aud. Și m-am decis să fac din nou, dar să postez ceva și să țin regula pentru a nu vă face să vă plictisiți sau altceva. Iar din această cauză am făcut acest videoclip, dar și pentru a vă mai documenta despre lucruri. Eu pot să vă spun că postez seara, dată la 2 zile, dar seara, că dimineața nu practic să editezam teme, așa, iar toată după amiaza, 6 sau 7 ore, 5 ore, așa, eu sunt plecat la școală și nu pot să postez. Pentru că dacă aș fi avut ore de dimineață, eu nu știu, până la 1, 2, 3 maxim, aș fi putut să mai postez și după amiaza. Dar așa am eu programul. Deci, cam atât. Ce voiam eu să vă mai spun legat de Sky SMP? Filmăm des. Pot să spun chiar zilnic, dar nu toți oamenii care trebuie să joace sunt disponibili. De-aia eu să postez și altceva cu voi. Roblox, Minecraft, servere publice sau așa. Uite, eu joc mult mai multe jocuri. Mă joc și jocuri stilă Brainrot, de exemplu, ca și copiii Brainrots. Mă joc și mai multe jocuri, adică combinat. Mă joc de copii, de adolescenți
Și așa, pot să spun că nu e foarte popular Roblox-ul la mine pe canal, dar am zis să nu stric regula asta pe care vreau să fac. Eu acum, nu știu dacă vedeți ceasul, 18:05, astăzi, acum. Și acum voi edita videoclipul și îl voi posta direct. Nu știu cât o să fie postat videoclipul ăsta, 19, 20, mai mult, mai puțin. Și ce pot să zic? Eu, de obicei, mi-ai dorit să filmez, dar prietenii mei s-au mutat la o altă școală. Și acum nu avem același program. Există programe diferite. Și nu suntem chiar așa bine asociați, să zic, sau așa ca să putem filma. Se mai întâmplă, de exemplu, o să filmez mai multe videoclipuri pe care o să le am editate și o să postez. O să postez înainte de termen. Și pentru eu în weekendul ăsta, care vine acum, sunt plecat și nu pot filma. Și nu puteam așa să nu respect regula. Așa că m-am decis că filmez altceva. Și în weekend eu o să postez pentru weekend, adică o să postez 2 episoade într-o zi. Și o să postez, astăzi este episodul pentru marți, adică luni nu am postat, postez acum marți. Miercuri nu postez, joi postez din nou. Vineri sunt plecat. Joi o să postez 2 videoclipuri, chiar 3 poate, cred că 3. Și mai postez din nou nu marți. O să postez 3 videoclipuri într-o zi. Cam așa sunt calculele. Și să vă mai dau detalii despre Sky SMP. Sky SMP implică grind-ul, dar nu să dau multe detalii. În momentul în care o să intrați pe server și o să fiți interesați, atunci o să vă dau mult mai multe detalii. Deocamdată nu. Dăm lume pe server, suntem destul de prietenoși, pot să zic așa, părerea mea. Că deja avem playeri care stau și își dau interesul și urmează multe videoclipuri, multe idei, multe lucruri frumoase despre Sky SMP. Va fi ceva frumos și sper că și unii oameni se vor alătura. Așa îmi doresc, dar nu știu dacă se vor alătura. Ce pot să spun? Un videoclip, să vă dau mai multe spoilere. N-ar trebui să nu le spuneți celorlalți, dar o să devin deținătorul unui palat. O să vă dau mai multe detalii, că v-am dat un mare și prea mult. Și vorbesc foarte mult cu Shida, by the way. Nici nu mai știu ce să vă mai zic, vreau să lungeți videoclipul ăsta. Pentru că aveam un videoclip de vreo 20 de minute sau chiar mai mult. Și n-aș vrea deloc să fac un videoclip scurt în loc de unul mai lung. De-aia încerc să mă lungesc cu vorba. Și să vă spun mai mult. Ce să vă zic? Urmează videoclipuri foarte șmechere. Programul mă va face să postez numai Sky SMP din 2 în 2 zile. Din păcate, n-am ce face pentru că și ceilalți prieteni de-a mei nu au timp și nici eu nu am timp mereu și nu pot să fac programa asta de Sky SMP. Așa că o să vă spun doar că nu o să fie Sky SMP. Adică ce o să postez o să mai fie Roblox, Geometry Dash
mult mai multe lucruri. Și nu știu ce pot să spun, nu știu dacă să aude ceva pe fundal. O să pun eu o muzică, poate nu se mai aude. Ceva foarte interesant, urmează ceva foarte interesant. Multe idei și vă promit că va fi foarte frumos. Și va fi ceva interesant pe care sper să-l apreciați. Să nu ignorați munca noastră pe care o depunem. Pentru că nu am numai eu un canal, au și prietenii mei. Dar o să vă mai repet o dată. Nu știu. Vom vedea. Vom vedea. Dar ce pot să mai spun este că stau cu textul postez imediat și că eu am fost Karasuke. Ne vedem în următorul episod.